participat în Franța, la Paris, un concurs gastronomic internațional unde au participat 6 țări: Elveția, Franța, Țara Galdă, Germania, Rusia, Polonia și România. România a fost marea surpriză a concursului. Concursul s-a numit Le Chef Honneur. Pentru toată lumea a fost o surpriză. România, nu se aștepta nimeni ca România să vină cu un așa preparat, așa pregătiți. Au spus că o să avem un viitor strălucit în continuare. Deci România a fost reprezentată de tine. La juniori eu am reprezentat România, iar la seniori a fost de la Brașov, Daniel Buzea a reprezentat la seniori. Cu ce preparat ai surprins pe jurați? Un preparat lucrat aici a fost compus din mușchi de vită, un pat de piureuri din morcov și mazăre, un strudel cu rib și stafide și o dulceață de sfeclă cu ghimbir, un sos bernez, o asparagus blanșat și rib sauté. Deci, ca ingrediente, niște ingrediente simple, dar care au fost foarte bine puse în evidență și aromele s-au îmbinat foarte bine. Asta au dat un... și au fost mai de apreciat decât dacă aș fi folosit niște ingrediente foarte scumpe, care toată lumea, ele în sine sunt foarte importante, dar dacă când faci dintr-un lucru simplu ceva spectaculos, iartă. Este cel mai mare premiu obținut de tine la vreun concurs internațional? Da, e cel mai mare premiu câștigat de mine și pot să spun că totodată este un pas pentru mine și un pas mare pentru România. Sunt primul român care câștigă, primul bucătar român care câștigă un concurs în Franța. În toată istoria României și istoria gastronomică, acest lucru nu s-a întâmplat. România a luat doar argint la concursurile internaționale. Odată în Rusia a luat aurul. Pentru România este un lucru foarte important. Sunt mândru că am reprezentat România. Cum ți-ai descoperit pasiunea pentru gătit, dat fiind faptul că ai doar 18 ani? De mic am avut atracții spre bucătărie. Am început să ajut pe mama în bucătărie, dar așa mai timid. Având șansa să lucrez la Black Tulip, am început la vârsta de 13-14 ani. Am început așa ușor împreună cu bucătarii Adrian Pop, maestru în arta culinară, și cu domnul Adrian Rusu, și el bucătar. M-au luat sub tutela lor, să spun. M-au cizelat, m-au șlefuit cât au putut, mi-au dat sfaturi, m-au dus cu ei la concursul să văd ce înseamnă emoții, ce înseamnă tot ce se întâmplă, cum se desfășoară un concurs și încet, încet m-au lăsat pe mine să particip. M-au dus la concursurile naționale și mi-au spus, acum prima dată spuneau, o să participăm împreună. Când înainte e concurs, ziceau, particip singur să vezi ce înseamnă. Ce noi stăm în spate, în caz de intervenim, da? Tu o să particip. Așa am primit cât de cât încredere în mine, dar încă mai am de lucrat. Pentru acest concurs m-a antrenat domnul șef Cezar Munteanu de la București. El este reprezentantul Selgros România, reprezentant pe partea gastronomică și împreună cu el am lucrat acest preparat. A fost un preparat de excepție și care a uimit pe toată lumea. Pot să spun că președintele juriului, când a văzut preparatul, a spus wow. Deci să înțeleg că vei mai participa la astfel de concursuri. Pentru mine este doar primul pas la un concurs internațional. Deja am primit oferte să
mă duc să învăț în străinătate. Ca și premiu am primit o bursă la Universitate din Miami, Johnson & Wales, cea mai mare, să zic, de prestigiu, universitate gastronomică, cea pentru un om simplu nu-și permite să studieze acolo. Este o șansă, este ceva. Și vei pleca să studiezi acolo? Da, în final. Este un stagiu, nu știm exact cât, dar știu că m-a fi de folos. Unde te vezi peste 5 ani, să zic, în această meserie? Unde crezi că vei ajunge? Știu, am început de tânăr, am doar 18 ani. Eu vreau să mă văd cât mai sus, cât e posibil. Muncind, sper să ajung să fac România mândră de mine, să fac România cunoscută în continuare prin mine. Vreau totul să fac pentru România, fiindcă merită.